Ateneu. Emisiune realizată de Vasile Pruteanu. În vara anului 1827, bătrânul dirijor Carl Levy se plimba prin praterul vienez absent, cu gândurile pierdute spre o carieră ce cobora încet spre apus. Se așeză pe o bancă la umbra unui platan maestuos, cu frunziș bogat și umbros. Visa cu ochii deschiși la marile opere muzicale, cărora timp de 4 decenii le dăduse viață și substanță artistică, ridicând la rang înalt o mulțime de tineri compozitori, cărora el, în primul rând, le înțelesese aspirațiile și dorințele de înnoire, îi încurajase și le dirijase operele cu adâncă bucurie. Când soarele scăpătă spre apus, Carl Levy se ridică de pe bancă fără tragere de inimă, cu gândul la cina sărăcăcioasă impusă de medicul său curator. Observă cu stupoare că alături de el se afla o pelerină de epocă și o pereche de ochelari, obiecte uitate de cine știe cine, lângă care el, Carl Levy, stătuse timp de 8 ore fără să le observe. Ridică pelerina fără prea mare interes și rămase trăznit. Pe spătarul băncuței erau trasate câteva portative și un belșug de note muzicale care îi surâdeau ispititor. Privind notele, urechea lui de muzician sensibil auzea cu deslușire un cântec sfâșietor de dragoste, un lamento, un plâns, o chemare fără răspuns, un tânguit fără speranță. Era o muzică nouă, nemai întâlnită, un tumult devastator al sufletului. Cotrobăi cu insistență în memorie. Nu îi căzuse sub ochi o asemenea partitură. Cine să fie? Îi cunoștea pe toți compozitorii vienezi, germani, italieni, ruși, cehi, unguri, spanioli, dar așa ceva niciunul nu gândise. Dintr-o latură a Palatului Imperial se îndrepta direct spre el un tânăr ciufulit cu veșmintele mototolite, cu figura îngândurată și pași șovăielnici. Mă scuzați, domnule, mi-am uitat azi dimineața aici pelerina, ochelarii și o parte din suflet. Sunt francez, drumeț și tare uituc. Uit totul pe unde mă duc. Tinere dragă, te salut din inimă. Sunt Carl Levy. Dacă dumneata ești compozitorul fragmentului de pe bancă, nu se poate să nu fi auzit de mine. Cum să nu? Întâlnirea asta cu dumneavoastră mă onorează și mă înalță peste măsură. Ce vedeți dumneavoastră aici e o prostie, o aiureală de om sucit. Mă numesc Hector Berlioz. Am înșirat aici niște note care mi-au venit în minte într-o stare de halucinație fantastică. Nu cred că îmi vor folosi vreodată. Ar cam trebui să-ți folosească. Fragmentul este formidabil. Conține în germene o mare sinfonie sau operă tragică. Dacă o vei scrie vreodată, caută-mă. Lui Berlioz începuseră a-i străluci ochii. O asemenea ispită, un impuls atât de direct formulat, o invitație de a crea atât de simplu lansată, nu îi fusese dat să mai întâlnească. Se afla sub fascinația lecturilor din Faust de Goethe, carte pe care o citea fără încetare, la masă, la teatru, pe stradă, peste tot. În acele zile nu reușea să se înțeleagă nici cu Harriet Smithson, pentru care făcuse o pasiune cutremurătoare. O iubea ca un nebun, era dominat de o forță distrugătoare. Zi și noapte o avea în minte, o visa, iar gândurile îi imaginau scene, situații de viață și convorbiri uneori zguduitoare. 3 ani mai târziu, în vara anului 1830, Berlioz se înfățișă la Carl Levy cu o sinfonie fascinantă, uluitoare, pe care o intitulase Episod din viața unui artist. Alături avea un text explicativ menit a însoți sinfonia, completând și precizând sensul imaginilor sonore. Carl Levy avea acum în față opera unui mare romantic care trecea cu ușurință toate granițele veacurilor de până acum. Ce-ar fi să o intitulez Sinfonia Fantastică? Cred că ar merge, e o idee bună. Vreau însă să păstrez și subtitlul, pentru că este într-adevăr un episod din viața mea sufletească și imaginativă. De atunci, titlul Sinfonia a rămas Fantastica lui Berlioz.
lucrare gândită cu un vast program literar muzical, ceva cu totul opus belcantoului lui Bellini, pe care îl socotea ignobil, ridicul, neputincios, nul, un prieten al rutinei și prostului gust. Carl Levy judecă cu rapiditate noua sinfonie. Analiza elementelor limbajului muzical îl conduse la ideea că Berlioz nu este un mare melodist, nici un armonist original. În schimb, se definea în chip genial ca un mare colorist orchestral, asemeni marelui său compatriot, pictorul Eugenie Delacroix. Berlioz realiza linia melodică într-o sugestivă ambianță coloristică. Prin aceasta, geniul său era tipic galic. Prin tendința sa de a acumula mase sonore grandioase, Berlioz va determina structurile orchestrale wagneriene, a poemului sinfonic de tip listian și a orchestrelor gigantice a post-romanticilor Gustav Mahler, Richard Strauss și Anton Bruckner. Premiera Sinfoniei Fantastica s-a hotărât a fi la Paris în toamna anului 1830, având la pupitru pe Carl Levy, iar peste o lună la Viena, apoi la Praga și ulterior la Londra și Leipzig cu același dirijor. Succesul a fost covârșitor. Cele 5 părți ale sinfoniei au înmărmurit publicul prin imaginația arzătoare a unui compozitor ce se otrăvește cu opium într-un ceas de dragoste disperată. Încă din prima parte a sinfoniei, starea de nevroză îi trezește eroului amintiri în care se regăsește mereu chipul iubitei, prezent muzical prin revenirea unei teme ca o idee fixă. Mișcarea întâia, intitulată Reverii Pasiuni, ne propune o intensă tânguire după femeia iubită, iar neliniștea sufletească a eroului iscă un tumult de pasiuni, melancolii, bucurii fără motiv. Tabloul muzical ce urmează, un allegro agitato e apassionato assai, va domina întreaga parte a sinfoniei prin teme încredințate viorilor și flautelor, care expun ideea fixă care îl urmărește mereu pe erou, iubita. Melodia largă, plină de pasiune, este însăși iubita după care sufletul eroului tânjește fără speranță. Întreaga muzică se desfășoară în jurul acestei teme, descriind dragostea vulcanică pe care acel chip frumos i-a inspirat-o dintr-o dată, apoi neliniștea delirantă a îndrăgostitului, accesele de gelozie furioasă, reveriile și plânsetul încet, disperat.
Partea a doua a Sinfoniei Fantastica, intitulată Un bal, deși încorsetată în ritmica unui vals, plutește ca un fluid peste întreaga scenă imaginată. Veselia și strălucirea sonoră a temei viorilor, cu șerpuiri melodice largi, pare a-i spune capricioasei tinere: dansează, iubito, dansează, fii fericită, rămâi la pieptul meu cu zâmbetul tău suav, eteric, minunat. Peste tumultul strălucitor al balului se va suprapune chipul iubitei și visul de fericire al eroului. Valsează, bucură-te, dansează, dansează mereu, iubito, căci anii tinereții trec ca un fum, iar nouă nu ne mai rămâne decât amintirea clipei cu gustul ei dulce amărui.
zgomotos al balului, o scenă câmpenească din mișcarea a treia, ne va bucura prin aerul calm, visător, al unei muzici duioase, liniștitoare. În seara de vară se aude cântecul nostalgic al unor păstori, după care o melodie largă, domoală, învăluie întreaga atmosferă, rareori tulburată de presimțiri dureroase. Soarele a sfințit, liniștea și singurătatea s-au coborât peste văi și peste sufletele zbuciumate.
Mișcarea a treia începe cu o muzică rău prevestitoare, sumbră, care sugerează mersul unui cortegiu. Este un marș spre supliciu. Eroul visează că și-a ucis iubita într-un acces de gelozie și de disperare. Acum este condamnat la moarte și condus la eșafod. Temele grave ale coardelor și fanfara lămurilor se succed neașteptat, dureros, fără speranță. În acest vacarm apare pentru o clipă chipul iubitei, ideea fixă a sinfoniei, ca un ultim gând de dragoste întrerupt de lovitura fatală. Securea eșafodului a căzut ca un trăznet, trimițând pe nefericitul erou dincolo de lume.
Ultima mișcare, intitulată Visul unei nopți de sabat, este cea mai halucinantă din întreaga sinfonie. Vă amintiți că eroul a fost decapitat și trimis în mijlocul unei mulțimi de umbre înspăimântătoare, de monștri, de vrăjitoare, adunate pentru a participa la înmormântarea sa. Apare și melodia iubitei ca un vis, ca un abur, dar ea și-a pierdut din noblețe și nu mai apare decât ca un dans trivial, grotesc. Iubita se amestecă printre monștri, în vâltoarea drăcească se aud hohote de râs, strigăte stranii, gemete. Hora sabatului este halucinantă. Peste ea se va auzi glasul funebru, parodiind burlesc cunoscuta melodie Dies Irae. Hora sabatului se va împleti cu motivele vechiului cântec pentru morți, iar vârtejul amețitor va crește continuu până la ultimele măsuri ale simfoniei.
reamintindu-vă că am ascultat Sinfonia Fantastică de Hector Berlioz în interpretarea Orchestrei Philadelphia din Londra și în viziunea dirijorală a lui Sir John Barbirolli, redactorul emisiunii Vasile Pruteanu și de la comenzile regiei tehnice Cătălin Pântea vă spun la revedere. Ateneu. Emisiune realizată de Vasile Pruteanu.